emoții. Nu m-am pregătit, n-am apucat să citesc. Deci cel din tâi lucru trebuie să ne aducem aminte ce spune Mântuitorul Iisus Hristos în Evanghelia Evanghelistului Matei. Pentru că apostolii au fost direcții ucenicii Mântuitorului Iisus Hristos și au transmis pe mai departe învățătura Mântuitorului din generație în generație până în zilele noastre, deci prin puterea Duhului Sfânt. Cel ce mănâncă trupul meu și bea sângele meu, are viață veșnică și la judecată nu va veni, ci s-a mutat din moarte la viață. Iar Apostolul Pavel certifică sărbătoarea Învierii printr-un cuvânt extraordinar, care este de fapt întreaga esență dogmatică a sărbătorii Învierii. Dacă Hristos n-ar fi înviat, credința noastră ar fi fost zadarnică. Corintenilor. Dar în același timp, din nou spune, dacă Hristos a înviat și noi vom învia. Iată două mărturii categorice prin care putem afirma că sărbătoarea Învierii este sărbătoarea Luminii, este sărbătoarea Biruinței, este sărbătoarea Puterii și în același timp sărbătoarea Învierii este sărbătoarea Bucuriei. Bucurați-vă, le spune Îngerul femeilor mironosițe. Mântuitorul Iisus Hristos în momentul când se întâlnește cu ucenicii le spune, bucurați-vă, pace vouă. Și tot Mântuitorul Iisus Hristos, în una din Evangheliile Învierii, spune nu mă atinge, nu m-am suit la Tatăl meu și Tatăl vostru, Dumnezeul Mariei Magdalena. Ce e cu acest nu mă atinge? Nu mă atinge, mulți nu-l înțelege. Adică nu poate să existe o legătură, după cum spune unul dintre oparele mai vechi ale cântărilor de la Sărbătoarea Morților, deci la cântarea 8-a, nu este cu putință oamenilor a vedea pe Dumnezeu către care nu putea să căuta oștile îngerești. Dar văzându-L pe cuvântul întrupat, pe Fecioara o fericim. Ei, acest nu mă atinge, spus femeii la mormânt, este tocmai legătura dintre apofatic și catafatic. Tot ce este mărginit și material, sau tot ce poate fi mărginit în spiritualitatea infinită, a infinitului apofatic, când vorbim de nemărginirea lui Dumnezeu, nu se pot pătrunde sau interpătrunde, deci nu se pot amesteca. Deci nu putea dumnezeirea imaterială, de ce spun imaterială? Pentru că Mântuitorul Iisus Hristos, imediat după Înviere, primește trup spiritualizat, deci nu spiritualizat în sensul că era Duh. El certifică categoric și spune, pipăiți-mă, zice, Duhul nu are oase și carne, dați-mi să mănânc. Și atunci îi dă fagure fript, asta fagure de miere și pește fript. Dar când vorbesc de trupul spiritualizat, vorbesc de trupul de dincolo, de înviere, deci de după înviere, în care trupul intră într-o slavă, intră într-o duhovnicie, intră într-o putere, intră într-o nestricăciune și intră într-o, cum să spun eu, unde mintea nu poate pătrunde. Deci devine duhovnicesc. Asta e cuvântul potrivit pe care ați putea să-l înțelegeți. Deci nu mai este un trup obișnuit, așa cum moaștele Sfinților rămân materiale, dar în duhovnicite prin puterea Duhului Sfânt. Ei, trupul celor care vor învia după înviere este de natură spirituală, dar nu mai este un trup care poate fi pipăit, atins sau care poate fi analizat, cum este trupul de carne pe care îl purtăm sau sacul sufletului sau temnița sufletului. Ca să putem vorbi de înviere, mai întâi de toate, trebuie să știm că Mântuitorul Iisus Hristos n-a fost un snob. Și eu folosesc acest termen pentru multe minți de genul, ca să spunem, mici atei. Dar ei nu sunt atei în sensul adevărat al cuvântului. Ateu în sensul adevărat al cuvântului este cel mai credincios om. Credincios cui? Credincios în primul rând părerilor sale, prin faptul că el cunoaște foarte bine Scriptura și învățăturile scripturistice și chiar învățăturile profane care combat prezența lui Dumnezeu, care de fapt se luptă în inima lui să arate că există, iar el încearcă să aducă o negație, un nihilism. Deci un război interior. Nu este un război, este un duel între conștiință și minte. Și atunci când ateul este permanent rodat de acest război, pentru că conștiința este veșnic vie, el făcându-o nu dintr-o răutate a pornirii inimii, ci dintr-un concept al inimii, atunci conștiința rămâne oareși cum nepervertită, exact ca la Apostolul Pavel, care el nu prigonea creștinii pentru că îi ura, cum urâm noi, cu patimă, cu răzbunare,
ci el prigonea creștinii din adevărata dorință de a păstra mozaismul învățat în Sinedriu și fiind un tânăr rabin de 25 de ani, plin de entuziasm și de părere, cum mai facem și noi câteodată, facem gălăgie sau stricăm pacea celor din jur pentru un lucru banal, doar să arătăm că avem dreptate. Și atunci, în momentul acela, vine și tronează cuvântul care spune pacea este de 5 ori mai mare sau de 4 ori ca dreptate. Deci trebuie să ai întâi dreptate odată, dar pacea să o cauți de 5 ori sau de 4 ori ca să poți să-ți faci dreptatea singur, că altfel pierzi rost după ce. Iar fericiți făcătorii de pace, nu fericiți cei ce au dreptate. Sunt fericiți cei prigoniți pentru dreptate, dar ei sunt prigoniți în sensul răbdării într-o pace. Și atunci Mântuitorul Iisus Hristos, ca să poată înclina spre aceste minți ușor uzurpate de lucrarea satanei, arată mărturie, cum spune Scriptura, în baza 2-3 martori stă cuvântul Scripturii, arată mărturie în care certifică că este Domnul vieții și al morții și în același timp este Cel ce poate chema sau trimite sufletul din nou. Și avem învierile de dinainte de Noul Testament, deci vremea mesianică a Mântuitorului Iisus Hristos, în care fica lui Iair, în care fiul văduvei din Nain și în care Lazar vor învia din morți, și mi-a plăcut una din conferințele de la Iași, n-am apucat să o ascult, dar nu mai am auzit spicuirile, când Răzvan Teodorescu a vorbit de o reanimare. Era un cuvânt oarecum impropriu teologiei. Reanimare înseamnă a învia, a reda vieții. Dar nu, noi vorbim de reanimare în cazul oamenilor căzuți în coma, adică neanimați, adică în care sufletul se mai ține într-o scânteie, adică sufletul există în om, trupul persistă în viață prin palpitațiile biologice sau slabe ale inimii și atunci este pus sub prezența perfuzilor și tot ce învață medicina ca știință și se reanimează. Or să nu uităm că reanimarea unui om care miroase mort de 4 zile nu poate fi echivalentă cu o reanimare tip spitalizare, în care omul există viu și mișcă, adică inima și aparatura dă notă că în organism mai au loc mișcările inimii și sângele pulsează și circulă prin vene. La fiul văduvei din Nain, la fel nu se putea vorbi de o reanimare. De ce mi s-a părut impropriu? Pentru că mergeau să-l ducă pe ultimul drum, iar Mântuitorul a pus mâna pe sicriu și a spus în zic, ție, scoală-te! La fica lui Iair, trimite mai marile sinagoge și spune, deja a murit. Deci iată, deja a murit. Iar Mântuitorul, în modul propriu de stăpân al vieții, spune, nu, doarme. Dar de unde știm noi că doarme? Tot faptele Apostolilor și Noul Testament arată, moartea este somn. Sau este deschiderea ușii în lumea cealaltă pentru întâlnirea cu Dumnezeu. Este somnul celor credincioși care închid ochii lumii acesteia ca să deschidă ochii lumii viitoare. De aceea Apostolul Pavel este foarte ferm și categoric atunci când mustră creștinătatea și spune nu vă întristați ca cei ce n-au nădejde, nu vă întristați ca niște neînțelepți. Adică nu șeliți păgânește pe morții voștri, că morții voștri nu mor. Morții voștri învie. Învie adică cum? Întâlnirea cu Hristos prin moarte înseamnă înviere. Întâi este vorba de o înviere trecătoare. De ce spun trecătoare? Pentru că sufletul trece printr-o judecată particulară, unde stă iad sau rai, după cum arată învățătura, și să urmăriți că a apărut foarte frumos volumul 3 și 4 din Teologia Dogmatică a lui Canev, carte extraordinar de bine expusă și ca pentru doctoranți, ca să folosim un cuvânt înalt. Și merită să fie cumpărată pentru că este o carte care a apărut cu mari sacrificii. Eu cunosc și editorul și cel care s-a ocupat de toată tirarea ei. Este întreaga esență ortodoxă pusă așa la minut, fără, cum să spun eu, fără epave din astea teoretice, industriale, de tip nou literar. Adică teologie scolastică de umplutură. În momentul în care Mântuitorul Iisus Hristos face învierile de dinainte de învierea sa, el vrea să certifice lumii întregi că omul nu este până la mormânt, ci omul este și dincolo de mormânt. Dar mai dă și trei evanghelii pregătitoare celor care nu cred în învierea de obștea lui Lazar, a fiicei lui Iair și a fiului văduvei din Nain, prin ce? Murind bogatul s-a dus în flăcările iadului, sufletul lui, deci arătând
vorbind de suflet. Celălalt bogat care își adunase în țară, îi s-a întrebat, dar cele strânse ale cui vor rămâne când noaptea asta vor cere sufletul tău de la tine? Iată formă categorică în care Mântuitorul Iisus Hristos vorbește de omul lăuntric. Și să nu mai uităm cea mai importantă evanghelie din toate, care este de fapt esența întregului creștinism. Și va spune Mântuitorul Iisus Hristos când va sta în tronul slavei cu Sfinții Îngeri și cu Sfinții Apostoli celor de-a dreapta. Veniți binecuvântați Tatăl meu să moșteniți împărăția cea gătită vouă sau plecați de la mine blestemaților, nu vă cunosc pe voi. Deci aceasta o va spune celor care vor învia la judecata de obște și care vor sta în fața a milioane de îngeri, a milioane de sfinți, a milioane de puteri cerești și vor fi judecați pentru toate faptele bune sau rele săvârșite de-a lungul vieții. Și aici am avut una din exprimări sub forma aceasta. Ce înseamnă nu vă cunosc pe voi? Pentru că e legată de înviere. Nu vă cunosc pe voi din următorul motiv. Atunci când omul se împărtășește cu trupul și sângele Mântuitorului Iisus Hristos, în inima lui rămâne o petricică de mărgăritar. Acel mărgăritar e piatra Hristos, care se cuibărește în inima omului după cuvântul Scripturii. Dă-mi inima ta ca să-mi fac locaș în ea. Deci împărtășania pe care noi o luăm în chip spiritual, din potir, în momentul când luăm cu lingurița, nu se duce în stomac, se absoarbe spre omul duhovnicesc, spre suflet și se așează spre inimă. Deci asta e vatra care încălzește pe Hristos luată în gură. Și în momentul în care sună înfricoșata judecată, generatorul de energie necreată, Duhul Sfânt, care este lumină, Tatăl este lumină, Fiul este lumină, cum arată dogmatica și cântările de la canoane din sărbătorile Învierii, lumină este Tatăl, lumină este Fiul, lumină este Duhul Sfânt, Treime Sfântă, slavă ție. Deci în momentul în care Tatăl se recaută în Fiul, și gândiți-vă că aici este o chestie de esență, chestie, un termen care eu îl folosesc tot timpul și nu mă pot corecta de el. E o problemă care la prima părere pare interesantă. Este legată exact de subiectul Sfintei Trei. O lecție din dogmatică pe care toți teologii o mușcă cu greutate. Una. Perihoreza sau apropierea și interpătrunderea între ipostasări sau împreună lucrarea. Ei, la înfricoșata judecată nu este altceva decât acel câmp infinit al văzduhului cu milioane de suflete și de îngeri. Au în ele ce? Chipul lui Hristos în cei ce s-au împărtășit, icoana lui Hristos în cei ce s-au creat după chipul și asemănarea lui, nemurire, veșnicie, rațiune și cuvânt, aia ce e veșnicie prin lui. Și în clipa în care începe judecata, începe ce? Perihoreza universală a Treimii. Împreună lucrarea. Tatăl, de ce spune Evanghelia? Precum aud judec și judecata mea dreaptă este, că toată judecata a dat-o Fiului. Deci ce se întâmplă? Fiul care vine și face lucrarea de mântuire în lume prin răstignirea pe cruce, se revarsă în lume prin potir, prin jertfa Sfintei Liturghii. Deci jertfa cea mai esențială pe care nu o suportă toate popoarele și credințele păgâne și chiar cele neocreștine, prin faptul că de la potir vine mântuirea și tot de la potir vine pieirea celor ce nu cred în el. Deci atât de mic și neînsemnat cât este, cuprinde în el întreg cosmosul, adică cuprinde dumnezeirea nevăzută, necuprinsă și necircumscrisă. În momentul în care Tatăl este în persoana Fiului care judecă cuvântul, pentru că omul are și gură, deci gura Tatălui, Fiul când va judeca, Tatăl ascultă. Și începe recăutarea Fiului în ce? În inimile oamenilor. În momentul în care energia necreată a Duhului Sfânt, lumină, aleargă spre Fiul din mine, în inima mea va fi lumină. În momentul în care energia necreată a Duhului Sfânt, lumină, aleargă să-L caute pe Fiul în inimă și nu-L găsește, acolo este întuneric. Iar celor de-a stânga, ei, deci stânga lui Dumnezeu deja înseamnă lipsa luminii. Stânga lui Dumnezeu deja înseamnă lipsa prezenței Fiului lui Dumnezeu. Iar stânga lui Dumnezeu sau stânga unde vor fi trimiși păcătoși, înseamnă lipsa Duhului Sfânt. De ce nu poate sta Duhul Sfânt? De ce nu poate sta Duhul Sfânt în lipsa Fiului și a Tatălui? Pentru că se contrazice perihoreza. Se contrazice ce?
se contrazice împreună lucrarea și interpătrunderea ipostasurilor Sfintei Treimi în persoana Dumnezeirii. Deci în Dumnezeirea întreagă. Deci Tatăl nu se poate regăsi în Fiul din iubire, Duhul Sfânt nu se poate regăsi în Fiul din iubire, Tatăl nu se găsește din iubire în cei doi. De ce? Duhul Sfânt lipsește, nefiind Fiul în inima omului, care este trimis acolo tot prin energia necreată a Duhului Sfânt, și Tatăl nu îl poate rechema că nu are unde să-l găsească. În momentul în care omul întunecat și lipsit de Duhul Sfânt nu mai are lumină, el apare în întuneric și Mântuitorul Iisus Hristos spune: nu vă cunosc pe voi. Acest nu vă cunosc pe voi nu este altceva decât lipsa de cunoaștere a lui Dumnezeu, a ce? A minții acelui om în care rațiunile dumnezeiești nu și-au găsit locul vreodată, după cum Evanghelia spune. Vulpile își fac cuiburi și vizuini și păsările cerului, dar fiul omului nu își poate pleca capul. Într-un cap de prostituată nu poate să stea rațiunile dumnezeiești. Într-un cap de desfrânat sau bețiv sau nerușinat sau cum vrei, un nesimțit, ca să folosim termenul, suma tuturor păcatelor înseamnă nesimțirea sau moartea sufletului. În momentul în care nu se regăsește rațiunea dumnezească, n-are cum să pătrundă Hristos. Și atunci, în momentul acela, omul rămâne întunecat, lipsit, și dogmatica arată, de prezența iubirii dumnezeiești, dar rămâne marcat de prezența icoanei dumnezeiești. Sufletul, chiar dacă este întunecat, va fi același. Tot nemuritor, tot rațional și tot cuvântător. Dracii sunt raționali, dracii sunt cuvântători, dracii sunt îngeri, dar nu de lumină, ci de întuneric. Energia necreată a Duhului Sfânt, care produce lumina iubirii dumnezeiești, nu poate să-i pătrundă, pentru că în inima îngerilor nu este Fiul, este Tatăl care i-a creat. Adică în ei trebuia să se revadă ascultarea față de Dumnezeu Savaot, dacă vreți să înțelegeți un termen al Vechiului Testament, pentru că Fiul era în taina cea din veac ascunsă, neînțeleasă de îngeri, și ascultarea era deopotrivă numai de Tatăl, de Dumnezeu Cuvântul, Creatorul. Deci ei nu știau că cine este îngerul de mare sfat. Și dracii, căzând în neascultarea de Tatăl, s-au răzvrătit asupra omului creat împreună lucrării cu Fiul și au încercat să-l corupă pe om prin căderea din rai. În ce? În despărțire de Fiul. Dacă noi ne-am despărțit de Tatăl și suntem draci întunecați, să încercăm să-l despărțim pe om de Fiul, să vedem cum va arăta. Și rezultatul a fost același. De ce? Pentru că lumină fiind Tatăl și lumină fiind Fiul și lumină fiind Duhul Sfânt, nu putea să existe altceva decât lumină. Și atunci, în momentul când s-au lipsit de lumină, lipsa luminii rămâne întunericul. Și au făcut Dumnezeu lumina și au făcut Dumnezeu întunericul. L-a făcut și la modul direct și la modul indirect. La modul direct, creind noaptea ca loc de odihnă a cosmosului și a naturii și de proslăvirea frumuseților și a astrelor cerești, și dacă vreți și să vă întrebați când stați de vorbă cu cosmonauții și astrologii care o fac pe interesanțe, toată lumina Dumnezeirii, toată lumina energiilor necreate a divinității, care s-a creat în prima zi până la luminătorii cei mari, a fost concentrată în aștri. Deci Dumnezeu a strâns fascicule de lumină dumnezească, concentrându-le în stele, în lună și în soare, care le-ai pus spre vremi, spre zile și spre ani. Mergând, Teofan Zăvorâtul spune asta, nu vă spun eu, să nu aveți impresia că o inventez de la mine. Mergând mai departe, în momentul în care omul s-a desprins de lucrarea Fiului, de ce spun lucrarea Fiului? Și tu, femeie, vei zdrobi capul șarpelui. Ori această zdrobire, sămânța ta va zdrobi capul șarpelui, este de fapt întruparea Fiului. De aceea și vorbim direct de Dumnezeirea Fiului. Fiindcă Lui este învierea. Dumnezeirea n-a pătimit niciodată, nici moarte, nici înviere. Dumnezeirea înseamnă viață veșnică și lumină veșnică. În momentul în care omul s-a despărțit de Fiul, a apărut noaptea cea neagră a păcatului. Deci iată un al doilea întuneric, inexplicat de mințile teologice, și mi-a plăcut remarca unui profesor de teologie,
Zice, noi creștinii ortodoxi de răsărit, încă nu ne-am pregătit a studia prea mult teologia Întunericului. N-au nevoie, dragi, să fie studiați, fiindcă lor nu le e milă de noi, ne lucrează și fără să-i studiem și chiar dacă îi studiem. Deci, prima teologie a Întunericului este aceasta, despărțirea de Dumnezeu. Este esența întregii teologii întunecate. Iar teologia luminii este una singură, unirea cu Dumnezeu și revărsarea în lumină. Ce căutați pe cel viu cu cel mort? Cu cei morți? Nu este aici sasuit în lumina cea pururea fiitoare, deci care a existat din veac și nu va, și până în veac și nu va dispărea niciodată sau nu va fi lipsită în vreun moment, întru care nu încape umbra de schimbare. Umbra de schimbare este tocmai esența dumnezeiască în logica tainelor dumnezeiești. Adică ce se întâmplă? Dumnezeu nu se expune ca materie, se expune ca inteligență dumnezeiască, ca rațiune dumnezeiască, ca energie dumnezeiască, ca putere dumnezeiască, ca